Salutare tuturor! Da, știu, am lipsit o vreme, sunt înfipt în niște proiecte destul de mari și de complexe. Puținul timp liber pe care l-am este acum dedicat în acea direcție, dar mi-am făcut timp să mă țin de cuvânt. V-am promis o soluție virtual LAN completă și vreau să mă țin de cuvânt. Așa că hai să nu pierdem vremea, să ne apucăm de treabă. Ce vă propun eu este ZeroTire. ZeroTire îl găsiți la aplicații Windows. O să mă gândesc dacă îl mai modific, vedem ulterior. Deci cea mai simplă soluție pentru virtual LAN. Bun. Nimic foarte complicat în acest tutorial. Vreau să vă menționez faptul că totul începe prin a-ți crea un cont pe site-ul celor de la ZeroTire. După cum am scris aici înainte, se dădeau gratuit 25 de dispozitive. Limita acum este de 10 dispozitive. Diferența este că poți să-ți creezi 3 rețele. Aici puteai să-ți creezi doar o singură rețea. Chestia cu 3 rețele mi se pare iurea, că tot în principiu vrei să-ți unifici rețelele fără să ai expunere la exterior. Aici ZeroTire, o soluție super faină. Ce îmi place la ZeroTire, un lucru care chiar îmi place cu adevărat la ei, este faptul că nu și autoprioritizează placa de rețea virtuală, cum fac destul de multe aplicații de virtual LAN, care țin morțiși ca placa de rețea lor să fie placa 1 și sunt situații în care chestia asta poate să nu să deranjeze, dar să încurce. Bun, deci am lămurit problema. Pentru început, descărcăm aplicația lor de virtual LAN, ne facem contul. Eu, pentru simplitate, prefer să utilizez autentificarea cu Google, este cea mai simplă. Da? Și ajungem aici. Deci, considerăm aplicația instalată. După cum v-am zis, puteți să o descărcați. De aici aveți versiunea de Windows. Considerăm aplicația descărcată și instalată. Considerăm contul creat. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să creăm o rețea. O să creăm o rețea, el și-a dat un nume automat aici, neimportant. După cum v-am zis, 3 rețele disponibile, 10 dispozitive. E mai mult decât suficient pentru un utilizator normal, să zicem așa. Da? Ca să verificăm, pentru început trebuie să configurăm această rețea, da? acest virtual LAN. Îl deschidem. Avem aici Network ID-ul. Dacă vă întrebați de ce nu le ascund, oricum le șterg după ce registrez tutorialul, așa că vă doresc spor la treabă să încercați să vă conectați. Așa. Dacă dorim să-i schimbăm numele, îl schimbăm de aici. Noi să-i spunem test VLAN. Da? Da, așa o să se numească. E important să le dați nume, mai ales dacă vreți să le gestionați în Linux. Acolo e mai complicată treaba. Da? Este privată. De aici ori vă lăsați așa, pentru că el și-a alocat o clasă de IP-uri automat. Deci, după cum vedeți, da? Sau, din acest tabel, puteți să vă alegeți. Bine, puteți să mergeți pe funcția de avansat, dar nu cred că e cazul. Vă selectați ce tip de rețea vreți. Dacă vreți rețea cu 255.255.0.0 sau 255.255.255.0, una din ele neimportant. Ce se vede afișat sunt numerele fixe din clasa de IP, da, adresele libere, fixe. Da? Având în vedere că nu aveți mai mult de 10 dispozitive, nici nu vă recomand să mergeți pe astea cu 2 steluțe, că nu e cazul. Alegeți o rețea și voi cu o singură steluță. Uite, noi o să alegem, de exemplu, nici nu știu ce să aleg. Uite, asta o să alegem. Da? Și asta va fi 192.168, 191 punct ceva. Bun. Pe aici nu prea e cazul să modificați nimic, că nu vă interesează foarte tare. Considerați toate chestiile astea făcute.
Și în principiu cam asta este configurarea cu Zero Tier. De reținut faptul că acest Network ID este foarte important și nu ar trebui să fie disponibil public. Acum, am configurat rețeaua în mare. Aici oricum se poate face ulterior tot ce doriți, dar just for fun e mai mult decât simplu. Da? Așa că puteți să închideți toate bălăriile astea. În continuare o să vă arăt cum se adaugă două calculatoare la această rețea și să vedem dacă comunică între ele. Ok, așa cum v-am promis, hai să conectăm acest PC la Zero Tier. După cum vedeți, Zero Tier-ul îl am aici. Da? Ce trebuie să facem este să copiem acest Network ID. L-am copiat. Cu click B de aici și dăm Join New Network. Îl punem aici. Dăm Join. Acum așteptăm aici în această pagină va trebui să ne ceară accesul de a ne conecta la această rețea. Durează un pic. Da? Și după cum vedeți, mi-a apărut aici o solicitare de conectare de la acest calculator. Da? Solicitare pe care, dacă vreau, o accept, dacă nu, nu. Da? Simplu. Da? Îl bifăm și îl dăm că e autorizat. În momentul în care este autorizat, după cum vedeți, este cu verde, cu verde, scuze. Da? Mergem la Edit și de aici, dacă dorim să-i schimbăm IP-ul pe care și l-a alocat, putem să o facem. Dacă vreți să vi le aranjați voi într-o ordine cum vreți voi, după cum vedeți, el și-a alocat 191, 195. Știți că asta era clasa pe care o aveam. El și-a alocat IP 195. Hai să-l punem în ordine. Să-l punem în loc de 191 cu... sper să nu fie ocupat unul de ceva. Hai să vedem. Da? 192, 168, 191 cu 1. Și am alocat acestui PC IP-ul. Fiind un singur calculator în rețea, vedeți, ne și zice că trebuie minim 2 membri ca să formeze o rețea. Am aici pregătit un alt calculator pe care avem Zero Tier, Join, Join și dacă mergem înapoi, deja a apărut al doilea calculator. Vedeți? Îl selectăm, îi dăm autorizare și în acest moment avem două calculatoare în rețea. Așa cum v-am zis, și aloc IP-uri prin bălării, dar avem posibilitatea noi să rezolvăm problema. Salvăm. Bineînțeles, putem să-i dăm un nume. Hai să-i dăm și un nume aici. Ăsta este Test PC2. Save. Și la ăsta o să-i spunem Test PC1. Și după cum vedeți, le avem pe amândouă aici. Da? Hai să și verificăm buna funcționare a lor. O să încercăm să dăm un ping la acest IP. Da? Da, numai IP-ul și l-a luat, dar în fine. Deci 192, 168, 191.2. Și după cum vedeți, răspunde. Așa cum v-am zis, și după cum știți prea bine, el automat se manifestă ca în rețea. Dacă, de exemplu, pornim CC file-ul pe al doilea calculator
și încercăm aici să 192.168.191.2 191.2. După cum vedeți, a răspuns CC file-ul. Deci nu este complicat. După cum v-am povestit, Zero Tire e gândit, sincer, e gândit să fie ușor de utilizat. Chiar este ușor de utilizat. Ei bine, acum să continuăm discuția noastră. După cum vedeți, am adăugat aceste două calculatoare. Putem să adăugăm mai multe calculatoare până ajungem la limita maximă. Deci, în momentul de față, avem două dispozitive din 10. Da? În continuare m-am tot gândit ce să fac. Sincer, m-am gândit și m-am răzgândit și iar m-am gândit și m-am răzgândit. Dar cred că cel mai simplu și cel mai corect este să continui pe acest tutorial și cu partea de Linux. Știu că este contraintuitiv, dar e mai simplu așa decât să fac încă un tutorial pe Linux. Așa că în continuare vă voi arăta cum se conectează Home Assistant la această rețea. V-am promis că vă arăt acest lucru și acesta este următorul pas, după care o să vă arăt cum se conectează și un server Linux la această rețea. Ok, să continuăm cu Home Assistant-ul așa cum am discutat. Vom integra Zero Tire în Home Assistant. Aici avem Home Assistant-ul meu de teste. Îl știți, mă rog, l-am deranjat eu, asta e important, nu asta e important. Începem prin a merge la setări, add-ons și instalăm Zero Tire 1. Da, îl căutăm aici, îl instalăm. Odată ce este instalat, ne apare aici. Bun. Deci, add-ons, Zero Tire. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să mergem la configurare. Sunt doi pași, simplu, nimic complicat, network-ul și API key-ul. Vom lua API key-ul, mergem în Zero Tire, da? Mergem în account și aici avem API Access Token. Da? Îi dăm new token, îi dăm un nume, test Home Assistant. Iau și eu la mine tests. Așa, generate. Luăm această cheie din nou. Nu ascund că oricum o șterg. Băgăm cheia aici. Da? Luăm ID-ul. Îl punem la Networks. Da? Și avem network-ul și API key-ul. Dăm save. Și nu avem de făcut decât să mergem la info și să-i dăm start. Dacă vreți, puteți să vă uitați în loguri să vedeți când se conectează. Dacă aveți răbdare, eu nu am răbdare, știu că merge. Așteptăm să se stabilească conexiunea. Dăm un refresh aici. Și uitați-l. Primul lucru pe care facem este să îl autorizăm. După care mergem aici. Test Home Assistant. Salvăm. Și hai să-i spunem și un IP, să nu fie, hai zicem, 3, ca să le avem frumos în ordine. Da? Salvăm. Și în acest moment, dacă încercăm să-l accesăm, vom observa că merge. Da? Ia să vedem. Copiem. Și, după cum vedeți, funcționează foarte bine.
Da? Deci asta este partea de comunicare și de conectare a Home Assistant-ului. După cum v-am zis, super simplu, chiar aș îndrăzni să spun elementar de simplu. Deci în acest moment avem în Zero Tire două calculatoare, un Home Assistant, ne ocupă 3 device-uri din 10. Bun. O să vă arăt cum se conectează acum un server Linux, ca să avem toată chestia completă. Încă o dată spun, știu că tutorialul nu e de Linux, dar să fac încă un tutorial doar pentru asta nu mi se pare nici corect, nici cinstit. Așa că cine este interesat și de partea de Linux o va avea aici. Probabil că voi menționa în descrierea clipului că există și această parte și toată lumea va fi mulțumită. Cine nu e mulțumit să se uite pe alte canale. Asta e viața. Ok. Așa cum am promis, continuăm cu partea de Linux. Îl găsiți și la tutoriale Linux aici. Puteți de aici, dacă dați click, vă duce direct acolo. Este continuarea tutorialului, să zicem, da? Acum, ca să lămurim niște lucruri, după cum am scris aici, în esență este atât de simplu încât în mod normal nu făceam un tutorial, vă zic sincer, despre chestia asta. Adică, mă rog, hai să trecem, e neimportant, da? Dezvoltatorii Zero Tire au fost foarte atenți să facă totul simplu și 2 clicuri, da? Așa cum am zis, avem aici un server Linux pe care îl vom rula. Îl avem aici. Dacă aveți SIURL-ul instalat, nu mai este nevoie să faceți. Dacă faceți, nu se întâmplă nimic, că deja îl are instalat toată lumea. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să instalăm aplicația Zero Tire. După cum vedeți, se instalează cu bash. Nu aveam altceva de făcut decât să o rulăm. Așteptăm puțin. Și este instalat. Da? Odată instalată aplicația, avem de urmat acești 3 pași. Da? Primul pas este pornirea aplicației, adică lansăm Zero Tire-ul. Da? L-am lansat. După care îl facem să se lanseze automat la fiecare reboot de sistem. Mă gândesc că asta vreți, nu vreți să-l lansați manual de fiecare dată. După care, ultimul pas important este să ne alăturăm rețelei. Copiem chestia asta, punem aici și partea asta o înlocuim pur și simplu cu acest ID. Corect? Corect. Și ne zice join OK. Acum, putem să verificăm statusul, dar după cum am scris aici, este nevoie să-i facem și configurarea rețelei. El ne va arăta că este online, cu toate că nu este autorizat încă. Hai să-l autorizăm. Uite-l aici. Îl autorizăm. După care îl edităm și îi spunem Linux Server. Cu 4, văd că s-a învățat minte să și le pun în ordine. Și îl avem aici. Dacă îi dăm un ping,
192.168.191 cu 4. După cum vedeți, răspunde. În acest moment, nu aveți nevoie de rutări, nu aveți nevoie de expunere a serverului Linux la exterior. Eu zic că e un lucru bun și vă puteți face treaba de oriunde din lume, ca și când ați fi în rețeaua locală. Eu zic că e un deal bun. Așa, haideți să vă mai arăt. Acum, partea asta este opțională. Dacă vreți să verificați la ce rețele este conectat ZeroTire, rulați această comandă. Da? De menționat faptul că vă puteți conecta la mai multe rețele, da? Fără nicio problemă. Hai să-i dăm un clear. Dacă rulăm această comandă, zice că suntem conectați la test VLAN cu tot ce trebuie. Da? Asta este Network ID-ul, da? După cum îl vedeți, este ăsta. Bun. Presupunem că vreți să ieșiți de pe această rețea din X plus Z plus T motive. Pur și simplu copiați această comandă. Și după cum v-am zis, scrie aici, înlocuiți Network ID-ul cu Network ID-ul care vreți să-l părăsiți. După cum ați văzut, dacă nu îl mai știți, îl aveți aici, rulați cealaltă comandă și îl aveți aici. Ați dat click, leave, ok și ați părăsit rețeaua. Nimic mai simplu. Aici am zis să vă arăt cum funcționează și pe un telefon cu Android. Am instalat aplicația, băgăm ID-ul rețelei, îl adăugăm, încercăm să-l conectăm, ne zice că nu se poate, că este neautorizat. Ne ducem în aplicația ZeroTire și autorizăm acest telefon. Aici eu am făcut niște bălării și n-am reușit să autorizez telefonul în aceeași rețea, dar vă arăt principiul să vedeți că merge. După ce l-am autorizat și ne asigurăm că totul este în regulă, încercăm din nou să ne conectăm pe telefon și este conectat. Ok, cam asta a fost cu ZeroTire-ul. Așa cum v-am zis, este o aplicație ok, își face treaba. Este cea mai bună? Bă, eu zic că pentru mine nu. Eu încă cred că SoftEther este cea mai bună aplicație de virtual LAN. Este cea mai ușor de utilizat? Bă, nu. Eu tot consider că Radmin VPN-ul este cel mai ușor de utilizat. Este cea mai complexă aplicație, cea mai versatilă aplicație? Da, clar, fără nicio discuție. Recomand ZeroTire? Da, îl recomand clar, fără nicio altă discuție. Cam asta ar fi cu acest tutorial. A ieșit destul de lung, dar am acoperit destul de multe chestii. Zic eu că e decent ca lungime. Deocamdată, mulțumesc frumos pentru vizionare și pentru răbdarea de a vă uita la el. Ne auzim sănătoși la următorul.